După o perioadă în care multe vedete au optat pentru o tunsoare de tip bob, vara aceasta se poartă părul lung. Iar atunci când timpul nu e de ajuns ca natura să-și facă singură treaba, o soluție o reprezintă extensiile de păr. Îmi place să fie mai bogat, lung, lucios, sănătos, să se vadă păr frumos. Frumusețea nu e însă singurul criteriu. Specialiștii recomandă să fim atenți la calitatea produselor alese. Sunt extensii cu microring, extensii cu keratină, extensii mai nou, ceea ce avem noi, ce am adus din Israel special. E dintr-o gută invizibilă care se aplică foarte ușor pe cap. Deci nu durează mai mult de 3 minute, plus că nici nu afectează scalpul sau părul într-un anume fel. O folosesc de anul acesta, din ianuarie-februarie, și sunt foarte mulțumită de ea, îmi place foarte tare. Plus că îmi schimb lucruri de fiecare dată. Pot dimineața să am părul scurt, seara să am lung, este foarte ușor. Prețul unui astfel de accesoriu este de 200 de euro. În momentul în care clienta achiziționează extensia, guta aceasta se fixează pe scalpul ei, adică mărimea scalpului, și nu alunecă, plus că mai are niște clipsuri atașabile care și le poate pune oricând pe extensie în cazul în care vrea să o facă și stil coadă. Astfel de accesorii fac furori și printre vedete. De exemplu, Jennifer Lopez a făcut ravagii cu ultima ei apariție la premiile Billboard. Fanii au asemănat-o atunci cu personajul de basm Rapunzel din cauza extensiilor extrem de lungi.